În grădini, la marginea pădurilor, s-au ascuns printre frunze, trăiește un mamifer discret, dar fascinant. Un animal despre care mulți au auzit, dar puțini îl cunosc cu adevărat. Acesta este ariciul european, un supraviețuitor nocturn, protejat de o armură naturală și implicat în echilibrul ecosistemelor din România. Ariciul european este un mamifer mic, dar bine adaptat la viața de zi cu zi, într-un mediu plin de provocări. El face parte din ordinul Erinaceomorpha, o familie de mamifere distincte prin prezența țepilor și comportamentul său defensiv unic. Deși pare lent și vulnerabil, ariciul este un animal inteligent, disciplinat și surprinzător de agil atunci când situația o cere. Ariciul european se întâlnește pe aproape întreg continentul european, dar astăzi ne concentrăm pe România. În România îl găsim în Transilvania, atât în pădurile de deal cât și în live și grădini, în Maramureș, în zone cu vegetație bogată, Moldova, în șes și pe coline, Muntenia și Oltenia, în grădini rurale, parcuri și pe marginea șanțurilor, în Dobrogea, în pajii și garduri vii. El evită zonele complet aride sau uscate, dar apare și în medii umane, atâta vreme cât există hrană și adăpost. Ariciul are corpul acoperit cu aproximativ 5.000-7.000 de țepi, modificări ale firelor de păr rigide și ascuțite. Aceștia nu sunt otrăvitori, dar sunt o apărare foarte eficientă împotriva prădătorilor. Țepii sunt rigizi, orientați spre exterior și protejează spatele și lateralele. Pe burtă, animalul are blană moale, locul unde nu are țepi. Ochii sunt mici, dar adaptați pentru vederea nocturnă. Urechile sunt sensibile, sesizând cele mai mici sunete. Diferențele între mascul și femelă sunt greu de observat, fără o examinare atentă, dar în medie masculii pot fi mai mari. Ariciul este activ în principal noaptea. În timpul zilei își caută un refugiu, un cuib de frunze, o gaură în pământ sau o grămadă de lemne. Se deplasează încet, dar eficient, mirosind solul în căutare de hrană. Datorită simțurilor bine dezvoltate, poate găsi insecte și nevertebrate ascunse sub frunze sau sub pământ. Când este surprins de un pericol, se oprește, șarcuiește spatele, își strânge mușchii și se transformă într-o minge acoperită cu țepi. Această tactică îi oferă un nivel de protecție dificil de replicat de alte animale mici. Are o dietă variată, predominant insectivoră, dar nu exclusiv. El consumă insecte și larve, melci și viermi, mici crustacee, ouă de insecte, fructe căzute și ciuperci. Această dietă îl face un aliat important pentru grădini, deoarece reduce numărul dăunătorilor fără a afecta plantele. Primăvara, după ieșirea din hibernare, începe sezonul de reproducere. Masculul caută femela prin miros și circuite teritoriale. Femela dă naștere după o perioadă de gestație de aproximativ 34-37 de zile la 3-7 pui. Nou-născuții sunt fără țepi la început. Aceștia apar după câteva zile. Puii rămân cu mama lor până în jurul vârstei de 4-6 săptămâni, apoi încep să exploreze independent. Prădătorii naturali ai ariciului sunt vulpile, bufnițele mari, șerpii,
și șoimii. Țepii oferă o apărare excelentă, dar uneori nu sunt suficienți. Pericolele moderne sunt traficul rutier. Aici aricii sunt frecvent victimele ale mașinilor. Pesticidele, care le afectează hrana și sănătatea, și pierderea habitatului prin dezvoltarea urbană și agricultura intensivă. Ariciul este un indicator al sănătății mediului. Prezența sa sugerează un mediu echilibrat și o biodiversitate ridicată. Este protejat prin lege în România și nu trebuie vânat, capturat sau deranjat. Ariciul poate hiberna timp de săptămâni sau luni, în funcție de climă. Temperatura corpului său poate scădea semnificativ în timpul hibernării. El are un simț al mirosului și al auzului foarte bine dezvoltat. În situații stresante, poate scoate sunete sibilante sau mărâituri, surprinzător pentru un animal atât de mic. Ariciul european nu este doar un animal mic în grădinile noastre. Este un simbol al adaptării naturale, un organism care în tăcerea nopții își continuă munca, ajutând ecosistemul și surprinzându-ne prin ingeniozitatea și strategie. Când îl privim, vedem un supraviețuitor, dar și un martor al echilibrului din natură.